Soluția la Vatra Dornei poate veni din mediul privat? 100%. Să știți că... Dar domnul Marius Râpan tot de acolo vine, contracandidatul oficial al dumneavoastră mă până în bucur, acest moment. credeți-mă că mă bucur că au apărut deja un nou contracandidat, sper să fie și alții, că sunt convins că nu voi candida singur. Acum, dacă Marius Râpan și-a dat acceptul sau și-a anunțat candidatura, foarte bine. Numai că n-aș intra pe persoanele Marius Râpan, tot respectul vine din zona privată, poate între timp a acumulat un pic și în zona de administrație publică, dar eu știu altceva, știu că am venit, pot să spun așa, cu o cheie de 13 în buzunare în Vatra Dornei și am luat-o de la zero. Deci activitatea noastră a plecat de la zero, de la nimic, de la minus, a ajuns pe zero și a ajuns pe plus. Eu n-am avut șansa altor tineri care părinții au Ați fost fiul tatălui, am înțeles, domnule. Deci eu am venit picioare groase, sănătoase, nopți nedormite, găsite variante și vezi cum reușești să-ți plătești pe 25 ceea ce înseamnă bugetul de stat, vezi cum îți plătești pe 1 ceea ce înseamnă datorile către bănci, acele credite, când n-am plecat decât cu credite, vezi cum îți faci pe 15 ceea ce înseamnă salarizarea oamenilor și, repet, cred că dumneavoastră știți foarte bine cum desfășoară lucrurile în zona de antreprenoriat, să spunem așa. Nu este simplu și admir pe toți cei care reușesc să plătească un salariu 2, 5, 100.